Salut, eu sunt Iusu, iar acesta este video-ul meu pentru Collab Channel. Tema aleasă de Aldo este dragostea. Toată lumea știe ce aia dragoste, dar nimeni nu-i poate da o definiție ca lumea. Dragostea nu are o definiție anume, dar după ce am căutat puțin pe Google, am aflat că dragostea este un sentiment complex manifestat prin afecțiuni. Ce frumos sună, nu-i așa? Asta este doar un tip de dragoste, un tip comun pe care îl știm cu toții, de un băiat și o fată se întâlnesc, se iubesc, se iau amândoi, să căsătoresc, să mărită, să ce mai fac ei. Mai există și alte tipuri de dragoste, cum ar fi dragostea de familie, care cu toții o știm, iubim mama, tata, surorile, frații, etc. Noi îi iubim chiar dacă uneori negăm asta, avem sentimente față de sentimente de dragoste. Dragostea față de o divinitate. Aici nu vreau să intru la minute, fiindcă e un subiect religios, iar mie nu prea îmi place să vorbesc despre asta. Cu toți iubim pe Dumnezeu, așa, trebuie să apropie și Paștele și nu vreau să spun prostii. Dragostea de sine. Dragostea de sine, bănuiesc că aici este vorba despre narcisism sau egoism. Cred că așa să numești chestia asta, când te iubești pe tine și tot ceea ce faci. Mie mi se pare o chestie normală. Unii spun că nu prea e normal. E foarte tare. Dragostea. Să revenim. Dragostea platonică sună interesant, dar nu prea știu ce înseamnă și nu mai am chef să mai caut pe Wikipedia, nu o să mă uit așa puțin. Da, deci dragostea platonică este exprimată între doi oameni, dar nu ține cont de aspectul fizic, ci doar de sentimente și înțelegeți ce vreți. Căutați pe Wikipedia, o spun un link în descriere. Cam astea sunt informațiile oferite de Wikipedia. Din punctul meu de vedere ar mai fi și un alt tip de dragoste. Eu îl numesc dragoste pentru chestii, dragoste pentru fotbal, basket, YouTube, Facebook, flori, natură, animale, timbri, dragoste pentru Collab Channel, dragoste pentru chestii. Înțelegeți voi, nu? O concluzie la toată treaba asta, dragostea e un sentiment fain, e o stare de spirit, e o chestie pe care o poți oferi, pe care poți să o primești. E o chestie gratuită, dar care valorează foarte mult, asta nu știu cum să explic. Dar, atâta timp cât avem de oferit dragoste și putem să o facem, de ce nu o facem? De ce să fim egoiști, să păstrăm doar pentru noi? Am terminat și cu tema oferită de Aldo. Temă foarte grea, nu știu ce să vorbesc despre asta. Promit că o să fac filme mai bune. Nu uita, poți să-mi oferi puțină dragoste acordându-mi un like. De asemenea, te poți abona la canalul meu și la Collab Channel. Până data viitoare, pace, pa!